Nu droguri și mult sport. Am avut, pentru că am văzut multe rociri și tinerii noștri ar trebui să practice mult mai mult sport și să nu se gândească la droguri. Feriți-vă de droguri, feriți-vă de tentații, că nu sunt bune. Și aș dori ca drogurile să nu existe. Drogurile dăunează sănătății, drogurile, mai ales pe noi sportivi, ne dăunează foarte mult și vreau să le dau un sfat tinerilor să nu folosească droguri, deoarece nu ajută la nimic. Care este mesajul dumneavoastră pentru tineri referitor la consumul de droguri și niște alternative cu care ar putea să-și ocupe timpul acești tineri? Evident că în ziua de astăzi sunt foarte multe tentații, foarte multe oportunități de a petrece timpul liber. Eu le recomand să-și petreacă timpul liber cât mai cu folos posibil, adică mersul la film, făcut sport, de ce nu, pentru că mișcarea înseamnă o viață sănătoasă. Iar mesajul meu ar fi să aleagă să fie ei cei curați în fața interlocutorilor lor.